Ma è un figlio. Te la accoglie perché è un regressit, și la mulți ani ceva care poartă numele Sfântul Nicolae. Am să aminte văzut aici pe domnul Grigianu și cred că mai sunt și alți prieteni, colegi prezenți în sală care au avut ieri un motiv serios de sărbătoare și acum au făcut un sacrificiu să vină la prima oră aici, la Reșița, în frumosul municipiu Reședință de Județ, pentru a împlini un act administrativ important pentru viitorul Banatului Montan. Aseară a avut loc ședința de guvern și vă rog să-mi permiteți să vă dau citire unei hotărâri de guvern privind încetarea exercitării cu caracter temporar prin detașare în condițiile legii a funcției publice de prefect al județului Caraș-Severin de către domnul Lucu Matei. Guvernul României adoptă prezenta hotărâre, articol unic. La data intrării în vigoare a prezentei hotărâri, încetează exercitarea cu caracter temporar de detașare în condițiile legii a funcției publice de prefect al județului Caraș-Severin de către domnul Lucu Matei. Domnul Lucu Matei predă lucrările și bunurile care au fost încredințate în vederea exercitării atribuțiilor de serviciu în termen de 3 zile de la data prevăzută la alineatul 1. Semnează primul ministru Ludovic Orban. 6.12.2019. A doua hotărâre este cu privire la exercitarea cu caracter temporar în condiții de legea funcției publice de prefect al județului care aș se venite pe doamna Albu Florența Maria. V-ați prins? Nu mai citesc articolul. Articolul unic, doamna Albu Florența Maria exerce cu caracter temporar în condițiile legii funcția publică de prefect al județului care aș se venite, semnează premierul României Ludovic Orban, contrasemnează ministrul de interne Marcel Pela, numărul 832/6/12/2019, publicat în Monitorul Oficial al României, partea din numărul 19/6 decembrie 2019. Dacă permiteți cu voia și cu binecuvântarea Părintelui, să vă rog pe doamna Florența să depună jurământul aici, în fața profesorului. Următorul jurământ de credință, în conformitate cu dispozițiile articolului 251, articolul alineatul 3 din ordonanța de urgență a guvernului 57 din 2019, privind fondul administrativ cu completările ulterioare. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor județului Caraș-Severin. Așa să ne ajute Dumnezeu. Sunt extrem de onorată pentru că am fost astăzi îndreptată din nou în această
demnitate. Mulțumesc celor care au avut încredere în mine și îi asigur că îmi voi face datoria așa cum în litera și spiritul lege, conform prerogativelor legale cele din prefectul. Lucrez în instituția prefectului de peste 27 de ani. Și în tot acest timp am fost mândră de asta. În tot acest timp am avut credința că aceasta este instituție de elită. În tot acest timp am știut că instituția trebuie să fie o instituție de echilibru în administrație, că trebuie să aducă plus valoare vieții cetățenilor, în primul rând, că de aceea funcționari publici. Și am făcut diverse lucruri cu care persoanele din sală, care mă cunosc de mai mulți ani și știu, am făcut de-a lungul timpului, nu eu personal, ci împreună cu echipa din instituția prefectului și de multe ori cu ajutorul serviciilor multe de concentrate și și al primărilor, am făcut proiecte de dezvoltare a județului de Sapar, de Fare, după aceea, după momentul apelării de fondurile structurale, am ajutat atât ca cât am putut și cât erau prerogativele legale ale instituției prefectului. De asemenea, am avut diferite proiecte pentru modernizarea administrației legate de informatizare, de pregătirea profesională a funcționarilor, nu numai cei din prefectul, ci și de la nivel local. Trebuie să facem în continuare lucrurile astea. În ultima perioadă, din păcate, mi se pare că nu se mai acordă suficientă atenție pregătirii profesionale a funcționarilor și asta se vede în rezultatele și în performanțele noastre. Bun, cu părere de rău asta, trebuie să punem accent și pe lucrurile astea. Trebuie să punem accent și să aducem plus valoare și dezvoltare comunităților în care trăim și cetățenilor pe care trebuie să-i servim. Și în acest sens, solicit și mă adresez acum serviciilor publice de concentrate, structurilor Ministerului Afacerilor Interne, doamnelor și domnilor primari, să facem împreună și în ultimul rând conducerii Consiliului Județean, da, în ultimul rând, să facem împreună o echipă și pe perioada mandatului meu, care atâta cât va fi, aș vrea ca cuvintele de ordine să fie eficiență, profesionalism, transparență și, nu în ultimul rând, o colaborare strânsă, astfel încât să putem avea un exercițiu administrativ responsabil și benefic pentru noi toți și, în primul rând, pentru cetățeni. De săptămâna viitoare vom face întâlniri restrânse pe domenii cu șefii serviciilor de concertat și șefii Ministerului Afacerilor Interne, să identifică problemele cu care ne confruntăm și să găsim soluții. Nu numai probleme instituționale, ci și problemele județului, în fiecare domeniu parte. Vreau să vă adresez și colegilor mei din instituția prefectului, care totdeauna și-au făcut datoria cu responsabilitate și sunt convinsă că așa vor face, solicit sprijinul și le mulțumesc anticipat, pentru că sunt sigură că vor face. Îi mulțumesc și domnul, vreau să-mi și pe domnul Matei cu activitatea, chiar dacă este absent, îi mulțumesc pentru activitatea de sfârșit și de succes. O să spun că am colaborat cu bine. Nu vreau să urc nici de presă. Putem face o echipă bună împreună. Cetățenii noastre trebuie interfața între noi și cetățeni. Cetățenii trebuie să fie informați corect și vă spun în transparență. Da? În încheiere, vreau să mulțumesc încă o dată domnului ministru pentru onoarea copleșitoare pe care ne-a făcut-o. Și tuturor, nouă tuturor, vă mulțumesc dumneavoastră că ați fost astăzi alături de mine. Vă promit că ușa mea de stâlbă este deschisă oricând și că mă străduiesc cât pot să fac tot ce pot pentru binele cetățenilor și a tuturor. Și dacă am avut unele incoerențe în cer iertare, am cam pierdut exercițiul discursului în ultima perioadă, dar vă promit că merg. Și vă mulțumesc pentru dată. Prezența ministrului de interne în sala Palatului Administrativ astăzi la un moment important pentru județul Calea Severin. De asemenea, salut și această numire care consider că este cea mai potrivită în acest moment a unui profesionist. Și de ce spun acest lucru? Pentru că, după cum bine știți, în prima parte a mandatului am avut ocazia să lucrez cu doamna Florența Albu, care a avut o conduită ireproșabilă.
o relație foarte bună cu instituția prefectului. Vreau să vă mulțumesc pentru asta, doamna prefect, și vă urez un parcurs în această onorabilă funcție, cea de reprezentant al Guvernului în teritoriu, un parcurs cât mai lung. Felicitări! Semnii județului care